ținta ta, obiectivul nostru. 1 plus TV lansează cea mai provocatoare săgeară în joc. Aliniază ținta ta și devine un membru în cea mai exclusivistă campanie. Excelența definește titlul. Campania de excelență de la 1 plus TV. O nouă schimbare, Arkham trebuie multe. Păi, străzi, gaze, tot ce este necesar. Și să se ia toată mizeria din orașul ăsta. Să fie mai bine, domnișoară. O viață mai bună și niște condiții de lucru pentru oamenii care avem aici în filiaș, vedeți dumneavoastră, că au nevoie de ceva locuri de muncă. În ceva mai bine, locuri mai multe de muncă. Școli, grădinițe, o viață mai bună, scurt. Tot ce e mai bun. Și mai corect, și mai cinstit. Filiaș începe în schimbarea cu Daniel Pitaroiu. Cine Daniel Pitaroiu? Știu că domnul Pitaroiu este altfel și sigur. Ce vrea să schimbe multe, chiar multe, sunt gunoaie în oraș. Canalizarea e varză, numai grupe trotuare sunt. Nu poți când plouă acum, deci e jale. Nu poți să mergi pe stradă din cauza lor. Zona mai frumoasă, gaze, apă, canalizare. Păi au locuri de muncă în zona așa de construcție. Uite acolo zona parcului, locuiesc eu în Amol. Broaște, șerpi. Canalizarea acolo e fundată, curge toată în lac. Nu ne dezvoltăm ca și curățenie, ca și amenajări. Și se duce de râpă. Sănătatea, școala, toate. Trebuie puse în ordine, că nu se poate așa la infinit. Să asfalteze mai bine drumurile, să nu mai fie hopuri. Loc de muncă, spune. Locuri de muncă, să aibă tineretul unde să muncească, să nu mai plece în partea ailantă. Iaș, începem schimbarea. Mulțumesc în primul rând că mi-ați oferit plăcerea de a fi alături de mine în această zi importantă. Mulțumesc domnului prim-ministru, mulțumesc domnilor miniștri, mulțumesc domnilor senatori și deputați care sunt alături de mine acum. Orașul Filiaș are nevoie de o dezvoltare durabilă, are nevoie de investiții în străzi reabilitate, în parcuri, în locuri de joacă pentru copii. Știți și dumneavoastră în ce condiții se desfășoară comerțul agroalimentar în orașul Filiaș? O să vadă și invitații noștri astăzi. Și să vă spun că în perioada 2015-2020, orașul Filiaș putea beneficia de 50 de milioane de euro fonduri europene. Instalațiile de gaze, cu
puteau fi alimentate toate satele aparținătoare cu gaze. Știți și dumneavoastră în ce condiții trăiesc cei care stau la sate. Și acum mă refer la Fratoștiță, la Răcar, la Bâlta. Vreau să vă spun că am capacitatea și echipa necesară să accesez tot ce înseamnă program operațional, național și regional în perioada 2021-2027. Orașul Filiaște să fie un oraș liber. Un oraș liber de frică și să oferim în același timp locuri de muncă prin atragerea investitorilor privați într-un parc industrial care va fi creat în orașul Filiaște. Încă o dată vă mulțumesc pentru participare și sper să fiți alături de mine în această luptă, iar pe 28 să ieșim câștigători. Vă mulțumesc mult! Bună ziua! Bine v-am găsit! Aveți o șansă aici la Filiaș, aveți o șansă în candidatul liberal, pentru că dacă știți, dacă vă uitați în România, acolo unde liberalii sunt primari și sunt președinte Consiliul Județean, acolo sunt administrații cu care ne mândrim. Ne uităm la Oradea, ne uităm la Cluj, ne uităm la Arad. Liberalii peste tot unde au aplicat soluția liberală se vede și România se mândește cu aceste primări. De aceea vă spun că aveți o șansă să aveți un primar liberal, depinde doar de noastră, pentru că un primar liberal are o rețetă simplă, investește. Și noi, primar noastră, ați spus planurile și sunt ambițioase și vă felicit că aveți planuri ambițioase. Eu vă voi susține să le faceți pe toate. Aveți încredere în candidatul Partidului Național Liberal. Veți vedea că se va transforma Filiaș peste noapte. Mulțumesc! Pe domnul Pităroiu pentru a câștiga primăria orașului Filiaș. Începem schimbarea Filiaș. Oraș mai evoluat, străzi, parcuri mai frumoase, mai industrial. Susțin Daniel Pităroiu. Ieșim la vot pe 27 iunie. Multe. Susțin Daniel Pităroiu. În primul rând, fabrici, locuri de muncă, o primărie digitală, să dea locuri de muncă digitală, să nu mai stăm la coadă. Susțin Daniel Pităroiu până la moarte și dincolo de ea. Deocamdată n-ai parcări, n-ai nimic, ca drumuri asfaltate, e totul un haos. Nu e în regulă ce s-a făcut. Ce s-a făcut până acum, la cât s-a promis, s-a zis că fac, nici n-am făcut nimic. Nici măcar 25% din ce avea aprobat domnul Stăncioi n-a făcut actualul primar. Cu toate că a avut și finanțare, a avut și proiectele aprobate, totul. Trebuia să fie Filiașul să arate ca un oraș european, acum e un oraș de tot restul. Votez Daniel Pităroiu! Votez Daniel Pităroiu! Schimbare, o schimbare în bine. Locuri de muncă, trotuare, străzi. Votez Daniel Pităroiu! Votez Daniel Pităroiu! Condiții mai bune, locuri de muncă, o centură ocolitoare. Ieșiți la vot! Ne dorim locuri de muncă, schimbarea situației orașului și ne dorim schimbare. Dăm șansă la un om mai tânăr. Filiaș și începem schimbarea. Votăm Daniel Pităroiu. Susțin Daniel Pităroiu. Votăm Daniel Pităroiu. Orașul Filiaș are nevoie de o dezvoltare durabilă, are nevoie de investiții. Eu vă voi susține să le faceți pe toate, dar să începeți cu unul foarte simplu și foarte clar. Această
clădirea aceasta Casa de Cultură. Pe 28 iunie veniți cu o soluție, vă aștept la guvern, veniți cu soluția să începem să terminăm acest proiect. Deci aici trebuie să arate diferit, pentru că oamenii trebuie să vadă schimbarea și se vede imediat. Deci este provocarea mea pentru noastră, pentru acești oameni, trebuie să aibă încredere noastră, dar pentru asta trebuie să livrați. Și începeți cu această Casă de Cultură. Da? Suntem aici de față cu toții, pe 28 iunie, vă aștept cu soluția pentru acest proiect. Eu vă spun că lucrurile nu, s-ar putea să nu rămână așa, s-ar putea să mergem spre autostradă. Vă pot spune că și aici ne vom uita din nou la indicatorii tehnico-economici și dacă aceștia permit, vreau să facem autostradă. Trebuie să avem în România autostrăzi, că doar așa ne putem dezvolta. Veți vedea că se va transforma Filiaș peste noapte. Mulțumesc! Vă susțin pe domnul Pitărui pentru a câștiga primăria orașului Filiaș. Începem schimbarea Filiaș. Orașul nostru are nevoie de o viziune europeană. Orașul nostru are nevoie de relansare economică. Și pentru asta voi acționa. Vom atrage investitori. Vom crea locuri de muncă. Vom acționa transparent și profesional. Gaze naturale, apă, canalizare, fibră optică. Sunt utilități de bun simț pentru care voi depune toate eforturile. Știți de ce? Pentru că îmi pasă. Pentru că vreau să ne creștem copiii în acest oraș. Locuințe de tip ANL. Cămine pentru bătrânii noștri. Un after school modern pentru copii. Sunt doar câteva dintre prioritățile mele. Le vom construi împreună. Fiți partenerii mei într-un proiect care va schimba fața orașului nostru. Filiaș, începem schimbarea! Este sunetul unui oraș lăsat să moară. Sunetul unui oraș care se stinge. Nu avem străzi. Nu avem parcări. Nu avem locuri de joacă sau spații de recreere.
avem aproape nimic. Și știți de ce? Pentru că nu a existat voință. Vrei să schimbi ceva? Filiaș poate deveni un oraș european. Să vedem viitorul prin ochii copiilor noștri. Să aprindem lumina acolo unde ea s-a stins. La Filiaș, schimbarea începe cu tine. Sunt Daniel Pităroiu și vă cer să luați atitudine. Îmi doresc un oraș curat pentru copiii noștri. Cu școli reabilitate. Cu parcuri verzi și acvaparcuri moderne. Cu biblioteci și locuri de joacă sigure. Nimic nu e imposibil atunci când ai credință. Și eu cred că pot. Împreună putem. Filiaș, începem schimbarea! Sunt Daniel Pităroiu și candidez la primăria orașului Filiaș. De ce candidez? Pentru că îmi doresc o administrație publică descentralizată cu proiecte specifice fiecarei zone din orașul Filiaș. Îmi doresc un oraș focusat pe performanță. O schimbare, ar cam trebui multe. Păi, străzi, gaze, tot ce este necesar. În ceva mai bine. Locuri mai multe de muncă. Școli, grădinițe, o viață mai bună. Scurt. Tot ce e mai bun. Și mai corect, și mai cinstit. Filiaș începe în schimbarea cu Daniel Pităroiu. Zona mai frumoasă, gaze, apă, canalizare. Păi au locuri de muncă în zona așa de construcție. Uite acolo zona parcului, locuiesc eu în Amol. Broaște, șerpi, canalizarea acolo e fundată, curge toată în lac. Nu ne dezvoltăm ca și curățenie, ca și amenajări. Ca... Și se duce de râpă. Sănătatea, școala... Toate. Trebuie puse în ordine, că nu se poate așa la infinit. Să asfalteze mai bine drumurile, să nu mai fie hopuri. Loc de muncă, spune. Locuri de muncă, să aibă tineretul unde să muncească. Nu avem și noi mijloc de transport, uitați drumurile cum sunt. Și poți să le spui, canalizarea, cred că e înfundată. Doar i-a dat drumul și a înfundat. Mă chipuiți. Miroase pe șanțurile astea de nu poți să... Drumurile, școala, totul să fie bine. Filiaș începe schimbarea. Filiaș, începem schimbarea. Numai domn bun și să ne facă bine și să fie mulțumiți. Că eu mă duce, dar bă, am nepoți. Să fie bine, să ne fie drag și nouă și la nepoți. Uitați-vă și dumneavoastră singură. Trageți dumneavoastră concluzia și aia e dorința mea. Am schimbat. Vom schimba și noi în bine, să fie mai bine, pentru viitorul nostru. Să avem și noi un asfalt, să avem o canalizare, o apă. Să nu mai trăim așa în condiții. Deci trăim ca la Africa, în mizeria asta. Păi de o viață, de când noi, uitați în ce condiții trăim. Un reter mai bun în sensul de drumuri bune, condiții mai bune, orice să fie mai bine. Filiaș, începem schimbarea, normal. Asfalt pe aici, îmi doresc să fie canalizare. Filiaș, începem schimbarea. Oraș mai evoluat, străzi, parcuri mai frumoase, mai industrial. Susțin Daniel Pităroiu. Ieșim la vot pe 27 iunie. Multe. Susțin Daniel Pităroiu. În primul rând, fabrici, locuri de muncă, o primărie digitală.
să dea locuri de muncă digitală, să nu mai stăm la coadă. Susțin Daniel Pitărâiu până la moarte și dincolo de ea. Deocamdată n-ai parcări, n-ai nimic, drumuri asfaltate, e totul un haos. Nu e în regulă ce se vede. Ce s-a făcut până acum, la cât s-a promis, s-a zis că fac, nici măcar 25% din ce avea aprobat domnul Stăncioi n-a făcut actualul primar. Cu toate că a avut și finanțare, a avut și proiectele aprobate, totul. Trebuia să fie Filiașul să arate ca un oraș european, acum e un oraș de tot restul. Votez Daniel Pitărâiu! Votez Daniel Pitărâiu! O schimbare în bine. Locuri de muncă, trotuare, străzi. Votez Daniel Pitărâiu. Votez Daniel Pitărâiu. Condiții mai bune, locuri de muncă, o centură ocolitoare. Ieșiți la vot. Ne dorim locuri de muncă, schimbarea situației orașului și ne dorim schimbare. Dăm șansă la un om mai tânăr. Filiaș și începem schimbarea. Votăm Daniel Pitărâiu. Susțin Daniel Pitărâiu. Susțin Daniel Pitărâiu. Votăm Daniel Pitărâiu. Orașul Filiaș are nevoie de o dezvoltare durabilă, are nevoie de investiții în străzi reabilitate, în parcuri, în locuri de joacă pentru copii. Știți și dumneavoastră în ce condiții se desfășoară comerțul agroalimentar în orașul Filiaș? O să vadă și invitații noștri astăzi. Și să vă spun că în perioada 2015-2020, orașul Filiaș putea beneficia de 50 de milioane de euro fonduri europene. Instalațiile de gaze puteau fi alimentate toate satele aparținătoare cu gaze. Știți și dumneavoastră în ce condiții trăiesc cei care stau la sate. Și acum mă refer la Fratoștița, la Răcar, la Vâlta. Vreau să vă spun că am capacitatea și echipa necesară să accesez tot ce înseamnă program operațional, național și regional, în perioada 2021-2027. Orașul Filiaș trebuie să fie un oraș liber. Un oraș liber de frică și să oferim în același timp locuri de muncă prin atragerea investitorilor privați într-un parc industrial care va fi creat în orașul Filiaș. Încă o dată vă mulțumesc pentru participare și sper să fiți alături de mine în această luptă, iar pe 28 să ieșim câștigători. Vă mulțumesc mult! Bună ziua, bine v-am găsit! Zic că aveți o șansă aici la Filiaș, aveți o șansă în candidatul liberal, pentru că un primar liberal are o rețetă simplă, investește. Și noi, primar noastră, ați spus planurile și sunt ambițioase și vă felicit că aveți planuri ambițioase. Eu vă voi susține să le faceți pe toate. Aveți încredere în candidatul Partidului Național Liberal. Veți vedea că se va transforma Filiaș peste noapte. Mulțumesc! Îl susțin pe domnul Pitărâiu pentru a câștiga primăria orașului Filiaș. Începem schimbarea Filiaș. Filiaș, începem schimbarea! Susținem Daniel Pitărâiu. Și ieșiți la vot pe 27 iunie. Susținem Daniel Pitărâiu. Prezent, facem schimbare, neapărat trebuie. Ținem Daniel Pitărâiu pe 27 iunie, ieșiți la vot. Prezent pentru schimbarea în Filiaș. Țin Daniel Pitărâiu, primar orașul Filiaș. Cel mai de încredere, cel mai bun prezent pentru schimbare. Voi susțin la pânzele albe. Da, pentru că merită. Țin Daniel Pitărâiu, Torie, Filiaș, începem schimbarea. Susținem domnul Pitărâiu, da, tot timpul. Suntem pregătiți să schimbăm ceva în acest oraș și în județ, bineînțeles. Filiaș, începem schimbarea!
Augustin Daniel Pitărui. În totalitate, Daniel Pitărui va ieși sigur. Filiaș, începem schimbarea. Ținta ta, obiectivul nostru. 1+ TV lansează cea mai provocatoare săgeară în joc. Aliniază ținta ta și devii un membru în cea mai exclusivistă campanie. Excelența definește titlul. Campania de excelență de la 1+ TV.